Am revenit, alături de noi se află domnul Bogdan Prosperio Toma, specialist Reiki. Bună ziua și bine ați venit! Să rămână, bine Pentru vă găsit. prima dată la noi în emisiune ne-ați promis astăzi că vom dezbate un subiect interesant, destul de inedit pentru noi, nu l-am mai dezbătut până acum, și anume vom vorbi despre metoda Reiki. Este ceva cu totul special. Am să vă rog să ne explicați ce este Reiki. Ne-ați spus un lucru foarte interesant înainte de a începe emisiunea, și anume faptul că ajută la creșterea sistemului imunitar. Noi am discutat și la alte emisiuni despre faptul că sistemul imunitar într-adevăr înseamnă supărarea sufletului. Atunci când sufletul este tulburat, ne scade imunitatea. Dar cum putem să facem să crească imunitatea? Păi și prin Reiki, evident. Să dăm definiția Reiki. Reiki vine din japoneză, Rei înseamnă Dumnezeu, iar Ki înseamnă energie. Practic Reiki încă din 1993, deci sunt printre cei mai vechi practicanți și printre maestrii în această tehnică Reiki. Și bineînțeles că poate crește sistemul imunitar. Am să vă vorbesc pe scurt despre această tehnică. Să ne spuneți ce înseamnă. Pentru că pentru mulți este puțin neclar. Asta înseamnă Rei însemnând Dumnezeu, iar Ki însemnând energie. Practic înseamnă accesarea energiei divine sau accesarea energiei universale. Ea a fost descoperită sau redescoperită de Mikao Usui, un profesor de la o universitate din Japonia, și a fost provocat de studenții săi în momentul în care preda despre creștinism. Și a fost întrebat domnul Mikao Usui cum reușea să vindece Domnul Iisus Hristos din Biblie. Da? Și bineînțeles că a fost blocat și n-a putut să le răspundă exact, pentru că nu putea să facă acele minuni care sunt specificate acolo. Și a început să caute, a ajuns în Tibet, a găsit o străveche metodă tibetană, a obținut 2 simboluri. Ulterior, prin meditație și prin revelație, a obținut încă 4 simboluri. Și în momentul de față, sistemul lucrează cu cele 6 simboluri. Ce este un simbol? O să mă întrebați cu siguranță. Simbolul este practic o cheie de accesare a energiei către Dumnezeu. Deci, practic, marcând un simbol, reușim să captăm, să direcționăm acea energie întotdeauna pozitivă către organismul nostru. Putem folosi aceste simboluri? Oricine poate să folosească acest simbol și să aibă același efect? Adică vă întreb concret, un criminal care își face acest simbol are un efect similar cu un om foarte pur? Nu, bineînțeles. Sau trebuie să fim într-o anumită condiție ca să putem să Categoric că trebuie să fim într-o anumită condiție, iar eu la cursurile mele le explic cursanților că pot folosi aceste simboluri doar dacă sunt într-o armonie foarte bună cu Dumnezeu și bineînțeles că trebuie să respecte și niște reguli morale. Da? Bineînțeles că această tehnică, deci tehnica Reiki, poate fi învățată de oricine, dar numai cu un maestru. Deci eu îi învăț efectiv ce rezultate, învăț aceste metode și ei vor avea rezultate eficiente, evident. Dacă deci pot face exact toate aceste metode și toți acești pași. Și foarte important de știut că se poate face atât autotratament cât și tratament altor persoane. Practic această energie energizează și organismul celui care tratează, cât și organismul celui tratat. Deci sunt amândoi câștigați. Practicanții Reiki sunt direct conectați la această sursă de energie universală. Categoric. Bun. Cum se produce acest lucru? Noi știm că prin credință, prin rugăciune, automat te conectezi, prin puritate sufletească, sigur. Având sufletul deschis, este elementul de bază. Ce aduce suplimentar? Dacă mai poate fi ceva suplimentar la puritatea sufletească, sigur. Această tehnică. Categoric. În cadrul cursului se obține o activare sau o armonizare cu aceste simboluri. Aceste simboluri reușind să capteze această energie atât de binefăcătoare pentru organismul propriu, deci prin autotratament și aplicarea palmelor. Foarte ne puteți simplu. Da un exemplu? Da, se aplică palmele, de exemplu, pe această poziție, se poate aplica, sau aici, pentru mărirea imunității organismului, întrebare care mi-ați pus-o în începutul emisiunii. Practic, toate pozițiile standard care există în Reiki ajută la
ameliorarea, îmbunătățirea sănătății. De ce? Pentru că este vorba de acel principiu holistic, adică întreg organismul trebuie tratat, nu numai doar o părticică. Absolut toate organele noastre sunt importante pentru că funcționăm ca un motor foarte complicat. Ne putem aștepta ca rezultatul să acționeze, înțeleg, la toate nivelele, da? Și emoțional, și fizic, deci îmbunătățirea se observă tot holistic. Categoric. Acest lucru se învață pe grade, deci la gradul 2 învățăm și despre emoțional, mental-emoțional, unde se folosește un simbol dedicat acestui aspect. Și bineînțeles, tot la gradul 2 există metode prin care putem să ne reglăm greutatea corporală, putem scăpa de anumite vicii, de fumat, de băutură, chiar și de droguri. Și cum putem scăpa de aceste vicii? Se realizează un program special pe o anumită foaie de hârtie și se folosesc aceste simboluri pentru îndepărtarea acestor vicii. Sigur, detalii suplimentare vă voi da la cursurile mele. Ce este și ați avut cazuri rezolvate? Sigur că da. Cam în cât timp? Au scăpat de fumat, să dăm un exemplu. Da, de fumat, de exemplu, depinde de persoană. Poate să fie și 3 săptămâni, poate să fie și 2 luni și jumătate. Metoda este simplă, sau principiul este simplu pentru că este vorba de ridicarea vibrațiilor. În momentul în care persoana aplică aceste simboluri și înțelege să se apropie mai mult de această energie universală, pur și simplu nu mai rezonează cu ideea de țigară și de nicotină. Deci, practic, nu mai rezonează cu ea în ipostaza anterioară. Vorbim aici, de fapt, despre o reprogramare, înțeleg. Și nu mai simte atracție față de țigară. Pur și simplu. Oricine poate să facă, să practice Reiki? Categoric oricine, da. Absolut orice persoană care rezonează cu ideea de Reiki. Bineînțeles că o persoană foarte negativă și îndreptată spre ceva mai puțin plăcut nu o să creadă niciodată, trebuie să și crezi. Sunt 3 principii de bază pe care eu le-am constatat în timp. Dacă ai credință în Dumnezeu, dacă ai credință în această tehnică și în maestru care îți predă, atunci rezultatele apar cu siguranță. Am înțeles. Bun. Deci această metodă de reprogramare, spuneți dumneavoastră că este non-invazivă și rezultatele sunt foarte rapid vizibile. Da. Ce vreau să mai specific, apropo de aceste simboluri și cum a fost exemplu anterior de a ne lăsa de fumat, există și posibilitatea să trimitem energie pentru un anumit proiect. De exemplu, sau pentru alte persoane, probabil. Sau pentru alte persoane și pentru un anumit proiect. De exemplu, vrem să luăm un anumit examen sau avem un proiect de a ne construi o casă. Deci aici intrăm un pic și în legea atracției, pe care cu siguranță că mulți au studiat-o sau au auzit măcar de ea. Bun, deci practic poți armoniza și anumite evenimente care urmează să ți se întâmple, armonizându-te pe tine, de fapt. Categoric. Este foarte simplu. Bun. Concret, am înțeles că această tehnică constă într-un autocontrol impecabil, nu? Dar și în anumite tehnici pe care trebuie să le facem, da? Deci să ținem mâinile într-o anumită poziție, am înțeles și să facem anumite semne singuri. Anumite simboluri. Simboluri, mă scuzați. Și trebuie să se înțeleagă la curs cum circulă energia. Lucrul acesta nu este foarte complicat. Deci am avut studenți sau cursanți de 9 ani și am avut și cursanți de 75 sau și mai mult. Deci nu este ceva foarte complicat. Important este să existe o anumită credință. Da. Sunt 4 grade până la gradul de Și în ce constă această ierarhie? Ierarhia trebuie făcută pentru că, de exemplu, la gradul 1 se lucrează strict cu palmele, da? Deci se aplică palmele pe organism, pe corp, pentru autotratament. Și se intră într-o anumită stare, înțeleg. Evident, da. Se invocă energia Reiki. Repet, Reiki însemnând energia universală. Iar apoi, la gradul 2, se lucrează cu simboluri. Există 3 simboluri la gradul 2 și se poate transmite la distanță. Ce înseamnă se lucrează cu simboluri? Ne puteți da un exemplu pentru a înțelege mai bine? Mai exact, am cazuri de persoane care nu locuiesc în București, de exemplu, și sunt în altă localitate din țară și au nevoie de ajutor. Am experimentat și funcționează foarte bine. Dar este, bineînțeles, necesară respectarea unei condiții esențiale, și anume credința, să creadă că lucrurile se pot întâmpla.
Dacă persoana stă relaxată, de exemplu, într-un pat, eu trimit energie folosind aceste simboluri și persoana respectivă va simți această stare de bine, de energizare, de relaxare și va simți chiar efecte de ameliorare a sănătății. Am înțeles. Bun, deci iată că este posibilă și energizarea de la distanță a anumitor persoane. Dar ce ne facem dacă persoana respectivă nu are ea o stare foarte bună? Spre exemplu, este o persoană bolnavă care suferă sau nu reușește să-și atingă un punct de, eu știu, de liniște interioară. Este suficient numai ca cel de la distanță să se roage sau să aplice... Sunt de acord că există cazuri în care nu funcționează transmisia la distanță pentru că persoana respectivă nu a reușit să înțeleagă exact cum funcționează această tehnică și atunci este bine să facă un efort și să aibă o întâlnire cu mine, să explice exact cum funcționează. E recomandabil chiar să participe la curs și apoi se poate aplica și de la distanță. Vorbiți aici despre purificarea aurei în vederea pregătirii persoanei respective pentru inițiere. Cum procedați inițial? Văd că chiar în cadrul gradului, primului grad. Da, se produce o periere a aurei. Ați avut și cazuri de persoane care au venit destul de încărcate energetic și v-a fost mai dificil să energizați pozitiv? Probabil că o să rămâneți surprinsă și surprinși vor fi telespectatorii, dar la mine au venit doar persoane care au rezonat foarte bine cu această tehnică pentru că au înțeles, au citit un pic despre această tehnică și au înțeles că trebuie să fie pe o anumită frecvență. Deci, practic, persoane foarte negative nu am văzut, dar telefonic am întâlnit și așa ceva. Și le-am explicat că nu funcționează pur și simplu. Da, cum lucrați îi invit să se întâlnească cu mine și să avem o discuție de armonizare. Pentru că e clar, acele persoane nu au destulă credință. Dar spuneți-mi, dați-mi un exemplu. Cum începeți? Vă vine o persoană care este foarte încărcată. Este încărcată, este supărată, are gânduri negre, este nemulțumită, tot ce se poate mai rău pentru a-i coborî vibrația. Păi, în primul rând, cu ce începeți? Poate ne este și nouă de folos dacă avem de-a face cu astfel de persoane. Categoric. Mă situez pe o anumită stare de înaltă vibrație, iar acea persoană pur și simplu îi pun câteva întrebări ușoare și pur și simplu începe să spună din supărările ei, se descarcă. Eu analizez ce probleme are pe subconștient, pe mental, emoțional și urmează împreună să stabilim un program, fie de transmisie de la distanță. Încercați să vedeți ce probleme are asemenea unui psiholog întrebând sau pur și simplu măsurați la nivel energetic? Asemenea unui psiholog, dar și fac și măsurători energetice, pentru că am și gradul de Info-Reiki, da. Bun, deci vă dați seama pur și simplu stând lângă o persoană ce probleme are, da? Info-energetice, da. Sigur că da. Dar este importantă, sigur, și sinceritatea. Și, în general, oamenii sunt sinceri, pentru că cei care rezonează cu mine vor spune cu siguranță. Da, vin în dorința de a-și rezolva o problemă, sigur că da. Deci lucrurile chiar funcționează, nu este nimic forțat. Bun, deci practic armonizând și liniștindu-ne în această terapie, automat liniștindu-ți sufletul, se poate spune că această imunitate a corpului, a organismului nostru, crește. Automat ne vom simți mai bine, dar desigur presupun că trebuie să perseverezi, ca în orice terapie. Categoric, da. Bun. Și persoanele își pot face și singure acasă aceste pase energetice sau... Da, bineînțeles că își pot face și acasă. Am explicat prin aplicarea palmelor pe propriul organism și, bineînțeles, într-o stare de... cum să vă spun, să stea pe o frecvență înaltă, să se gândească la energia Reiki, să creadă că le vine ajutor de la această energie universală. Deci lucrurile vor funcționa. De ce? Pentru că în momentul în care aplică palmele, vor simți această energie că încălzește. La început vor simți căldură. Apoi, pe măsură ce lucrează, vor înțelege că e mai mult decât căldură, că este o energie care îi ajută. Iar în momentul în care vor aplica palmele către altă persoană, cu siguranță o să le spună acea persoană: vai, ce multă ameliorarea energie. A simțit. Sigur. Dar cât durează această ameliorare dacă persoana respectivă nu lucrează și ea la rândul ei? Adică Categoric. poate fi o ameliorare temporară? Sigur că da. Din cauza asta recomand să se facă cursul de Reiki, pentru că în momentul în care are metoda persoana respectivă, poate să-și facă autotratament. Este mult mai bine să facă cursul, ca să nu se creeze dependență. De exemplu, eu pot face
și tratamente Reiki, dar prefer să fac tratamente, după care să învăț să-și facă autotratament, pentru că e mult mai bine să evolueze și să-și facă singur tratament. Să rezolve. Vorbiți aici despre atragerea unei situații prospere, Da, care am și un curs. constă în modul nostru de gândire. Deja telespectatorii știu acest lucru. Da, am și un curs de prosperitate, într-adevăr. Aveți cazuri de oameni care și-au rezolvat probleme importante sau probleme grave schimbându-și modul de gândire? Da. Am o persoană care întâi a făcut cursul de Reiki și apoi cursul de prosperitate și a reușit într-adevăr să schimbe și să fie mult mai imună la tot stresul care există. Se știe și sunt foarte multe persoane stresate în România. Sunt foarte multe persoane care au ușoare stări de depresie și nici măcar nu sunt conștiente de ele. Și prin cursul acesta de prosperitate ajut atât ameliorarea sănătății prin Reiki, cât și ajut la rezolvarea problemelor. Cât durează o astfel de ședință? Un curs de prosperitate? Nu, o ședință de tratament sau un curs de Reiki? Un curs mai exact, dar curs, o ședință din cadrul unui curs. Ședință din cadrul unui curs. În mod normal ar trebui să se facă în 2 zile, însă pentru persoanele foarte ocupate și grăbite, eu am reușit să-l concentrez într-o singură zi de curs și le dau esențialul, nu încep să divaghez foarte mult, le dau esențialul să funcționeze. Mai mult de atât, nu îi las să ajungă într-o stare în care să se autoblocheze, adică să-și pună întrebări, să nu găsească răspuns. Pur și simplu mențin legătura cu ei și îmi pot pune întrebări din curs. Mai mult de atât, pentru persoanele care au participat la un curs, le dau posibilitatea să mai participe încă o dată, să-și clarifice anumite lucruri. Deci, practic, este o altă șansă a oamenilor de a intra în acord cu universul și cu ceea ce este mai pur în ei. De fapt, Da. asta face metoda terapia Reiki. Da, ameliorarea sănătății, cât și partea de prosperitate. Și cu siguranță se vor vedea rezultate. Adică nu este o poveste. Întotdeauna funcționează. Eu am avut oameni care efectiv și-au rezolvat probleme, au venit cu probleme de dureri la rinichi, spre exemplu, și s-au ameliorat. Aveți un exemplu Da. Am o persoană, o doamnă Ramona, care a venit cu dureri foarte mari la rinichi, a făcut gradul 1 cu mine și după numai 3-4 zile a obținut ameliorări și apoi au dispărut durerile cam într-o săptămână. Și acum își face tratament în fiecare zi și funcționează foarte bine și mai mult a avut curiozitatea să evolueze și mai departe spiritual și a ajuns la grad de maestru. Au venit deci și persoane cu probleme destul de serioase. Destul de serioase, sigur că da. Și credeți că au avut tenacitatea să urmeze ceea ce au făcut la cursuri? Bineînțeles. Sigur că sunt mulți care încep cursurile și nu sunt toată lumea. Și o parte care se mai pierd pe drum. Dar aceștia sunt puțini pentru că am spus că mențin legătura cu ei și nu îi las să se piardă pe cale. Tenacitatea vine din a menține legătura și cu mine ca să se informeze, să-i dau corecții, să înțeleagă. Pentru că oamenii au întrebări. Or să simtă, de exemplu, ușoare înțepături în palmă, dar repet, ușoare, ca niște mici înțepături de ac. Deci nu este o terapie dificil de aplicat, dar trebuie să fii perseverent și la bază este tot rugăciunea și credința în Dumnezeu și ei trebuie să aibă grijă să-și mențină o mai mult de atât la cursurile, o puritate, categoric. pentru că altfel nimic nu funcționează. Trebuie să le explicăm lucrul acesta pentru că nimic nu poate funcționa în afara credinței. Bineînțeles, bineînțeles. Mai mult de atât le ofer și metode de protecție energetică, pentru că există destule persoane care vampirizează sau fură energia altor persoane. Da. Și le învăț metode să se protejeze. Deci iată o altă metodă interesantă, o altă metodă cu ajutorul căreia putem obține avantaje, dar avantaje spirituale. Eu vă mulțumesc foarte mult pentru tot ceea ce ne-ați învățat, iar pe dumneavoastră vă așteptăm și sâmbăta următoare. Până atunci alege să nu te pierzi și privește lumea detașându-te de ea. O săptămână minunată. La revedere!